aminte că eu la 14 ani am avut prima nuntă la Nea Vitalion, care era cu 14 de la mea de comună, și am luat bani, erau 800 de lei, erau bani la vremea aia. Când... Păi noi dăm 20.000 de euro! Titi? Titi? Unde-i puișele tăi? Unde-i? Uite, aici? Aici așa? Bravo, hai, dormi. Știc! Uite-te! Schilat! Hai, culcă-te!